Un video pe TikTok este exact ca media ta de la școală. Poți să fii un elev de nota 10 la română, dar de 5 la mate. Când creezi un video, trebuie să te gândești la idee, să scrii un text, să filmezi, să editezi și apoi să distribui acel clip. Și dacă unul dintre acești pași devine foarte stresant, te poate chiar descuraja să mai creezi video. De exemplu, poate îți place să te aranjezi și să arăți bine în fața camerei, dar te obosește să pui camera, să o setezi, să pui luminile și așa mai departe. Sau poate editarea video îți dă coșmaruri. Ok, atunci ce e de făcut? Pentru început, identifică pasul care te stresează cel mai mult și ori le eficientizezi cât mai mult. De exemplu, astăzi n-am avut nici timp și nici starea necesară să-mi pregătesc setup-ul de filmare. Așa că am ieșit afară unde este frumos și am lumină naturală, un fundal foarte frumos, deci afară cu acest stres. Sau a doua soluție care este extrem de eficientă este să externalizezi acea etapă stresantă. Dacă ai o afacere sau ești freelancer, calculezi cât valorezi tu pe oră și o să dai seama dacă este mai bine sau nu să externalizezi. Și dacă ai nevoie de externalizare sau consiliere pe crearea de conținut video, scrie-mi un mesaj pe adresa din bio.